Palatul Culturii Teodor Costescu este simbolul culturii severinene. În plină pandemie, activitățile continuă, iar sala Clubul Artelor găzduiește până la finalul acestei luni o nouă expoziție de artă impresionantă, semnată de Vasile Bondoc. Cunoscutul artist plastic severinean Vasile Bondoc a expus în sala Clubul Artelor a Palatului Culturii Teodor Costescu numeroase lucrări de pictură ce alcătuiesc expoziția Culoare. Ne aflăm în sala Clubul Artelor a Palatului Culturii Teodor Costescu și cu bucurie anunțăm publicul severinean că avem deschisă o expoziție a unui remarcabil pictor severinean și anume Vasile Bondoc. Este o expoziție plină de culoare, este un pictor al culorii, de altfel așa și-a și intitulat expoziția Culoare. Este un pictor care surprinde mișcarea, este un artist care folosește foarte multe personaje și de asemenea are și multe peisaje. El surprinde privitorul prin stilul acesta foarte cald, de culori calde, și creează emoții, stări, acest lucru fiind o condiție esențială pentru a te numi artist. Expoziția este impresionantă, iubitorii de artă și frumos sunt așteptați în sala Clubul Artelor pentru a vedea expoziția până pe data de 1 aprilie.